Ziua, salutări! Haide, haideți să vă prezint noua mea casă din Roblox. E foarte, foarte care fața e cu... Asta e? Bine, să ne jucăm de fate ascunse la... Prin casă. Stai să văd dacă aia e casa mea. O mă duce garajul. Nu băgați în seamă. Așa. Dar am băgat. Unde ești, Germai? Oh, și-ai luat și tu casă, mă. Dar cu e? Da, hai, vină la mine. Bă, ce-am făcut aici? Mă văd din depărtare. Of, Doamne! Oh, Germai! Ce ajung? A, gata. Unde ești? Uite, Germai, nu merge, eu ies, intru înapoi. Ce dracu faci? Bă, eu ies. Ies și intră înapoi. Așa, da, știu, furăram în jocul ăsta. Intră la vila aia, știi? Da, mă, da. Vila aia ta. Să intrăm în joc, bă, dar ne jucăm de asta ascunse, da? Da. Dai, Lambo! Asta ești tu, mă? Hai să explorăm. Nu uitați la video să dați și voi like, deoarece vă place și atunci când facem episoade cel mai faine multe joculețe, în special cu vlogurile, pentru că până îmi place mie și mi-a complet mie cu vlogurile, dar la vlogurile vă place. Aha, gata. Oh, mă, că am găsit un cal! Ce? Mă sui pe un cal. A plecat. Ok, deci două chestii aici. N-ai net? Vrei să-ți dau eu? Gata, gata. Oh, mă, gata, s-a urcat cineva pe calul meu cu mine. Sesti are pentru tine. Vrei să-ți dau hotspot? Da! Stai să-i dăm la băiatul ăsta hotspot. Gata, m-am dat. Baby are pentru tine fructe multe vitamine. Ok, asta e gagica mea, dacă vrei să știți că e cu mine. Baby, ia vreau ca negru. Baby are pentru tine fructe multe vitamine. Am dat-o pe aia nebună. Îmi dai hotspot în pula mea! Stați un pic, băieți sau fete, să-i dau aici hotspot la copilul ăsta. Unde dracu? Aia, da, da, asta nu fac. Bă, ascultă-ți, mă, rochita, bă, că se... Baby are pentru tine fructe multe vitamine. Dar le-am făcut. Stați, vă rog frumos, un minut. Bă, dar ce vrea să fac? Stați un pic, că vreau să-i dau hotspot lui ăsta. Baby are pentru tine fructe... N-ara, mă, joacă-te un pic. Până-i dau. Haide, joacă-te. Baby are pentru tine fructe multe vitamine. Da, du-te sus. Bă, ascultă-ți, mă, rochita, bă, că se... Haide, mă. O să plec de aici, deci trec cu asta. Mă duc acasă. Arată-mă chiar. Fructe multe. Ok, hai să lăsăm căluțul aici. Și să intre și noi. A, da, ce s-a întâmplat? A, da, nu e aici. Să ne luăm și noi căsuț. În casa mea era...
Baby are pentru... Hai să ne alegem și noi cu Uite ce handicapat e! Bă, frate, Baby are pentru tine. Wow, ce căsuță mi-am luat germanele. Ia uite. Poți să stau pe 60 luni. Aută. bă, mașină, mașină, o să vezi tu, o să vezi tu, o să vezi tu. Bă, tu ai cu două case. O să vezi tu. Mamă, ce bucătărie am. Bă, eu pot să iau. Eu l-am la casă, bă. Bă, nu mi-au luat așa de mare casă, mă, mi-au luat una așa, știi? Că oricum nu o să folosesc prea mult. Mi-au luat una așa la mișto. E drum, cred că da, bă, e drum. Și unde dracu eu ies? Am blocat. Am luat-o, bă. Oh, mă, aici ce e, baia? Bă, mi-am luat o curte mare. Mamă. Ia, eu tun gazonul. Bă, eu tun gazonul. Gata, am tuns. Ok. Dai, mă, dai! Gata. Benito, Da, da. ia aici afară un pic. Mai una aici, nu? De ce? Stai, Bă, mă, de ce nu zici? De ce nu zici? De ce nu vorbești? De ce nu deschizi gura? De ce zici și n-ai? De ce zici și n-ai? Te mănâncă, te ce mănâncă. dracu, mă, intru, că am rămas blocat aici. A, gata. Gata, mă. Cu greu. Unde, mă, ți-ai făcut casă, mă? Ceva mare. Hai, gata. Uite ce Cum, unde ești? Hai Asta? să mergează. Dai, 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 dai. Eu nu mi-am făcut așa de mare casă, știi? Bă, deschide și mie ușa. Nu. Bă, deschide și mie ușa. Uite, spun gazonul. O să spun gazonul. Nu, Germai, chiar deschide și mie ușa. Nu, tu. Hai. Hai, intervine. Gata. Bă, vrei să stăm amândoi aici în casă? Bă, dar bună e Bă, nu asta. pot să-mi iau o mașină. A, deschide dracu și ușă. Înseamnă că ți-ai luat-o fără cheitoare. Uite. O, mă, bă, cum dracu deschizi? Așa. Copile, dă-mi și cu zonă, dă-mi și cu zonă. Ia, mă, hai să-mi arăt și mie casa. Hai, urcă. Dă, hai sus, ridică telefonul sus. Ridică telefonul. Asta e patul. Mai pui multe pe aici. Asta e patul pentru copii. Dă-i acum, dă-i. Așa. Ce-ai făcut? Și asta e pentru Ai nicio bunică? bărbați și femei, cum să... Dă-i asta, așa, Să-ți bea numai la Au mai Oh, să ce baia. Aici ai baia? Da. Oh, ce faină e baia. Hai afară. Dai puțin mai jos, dai afară. Lumito, poți să chem schimbații de haine? Hai din afară de. Ce schimbații? Nu vreau. Unde? Poți să chem Dai camera. Avri. Da, vin. Poți să chem țicuri. Oh, ai și jacuzzi. Ce schimbații? Hai jacuzzi. Germai, ce schimbații toidos? Sau chiar avem culoare? Bă, ai jacuzzi. Avem voie să Aprinde bulbucii, bă. aprins tu cu dede și dasă-te. E culoare. Oh, ce bine. Chiar e culoarea, mă. Bă, mă, în culoare acolo, jacuzzi. Mamă. Hai să ieși. Oh, my God. Oh, hai să Beh, mâncăm. ma sa te le stumenghe i vari dostiamo, stiamo che non è che siamo questo che è casa premium. Ani. Hai și grătăruț, mă. Până după mine. Ce? Până după el. Hai să te arăt casa mea, e mică, mă, e foarte mică. Eu stau înrulată, vină să vezi. Vină după mine. Bă, vino. Sunt curios aici. Vezi că avem oase. Vezi că avem oase pe aici. Eu am întâlnit deja în casă. Și te-am văzut. Uite, pase cu discuții, cu femei, cu și cu bărbați. Germai.
E frumoasă, nu? E albă. Uite, care să ningai. Lile să ningai, Sima. Lile să ningai. Lile să ningai, ce? Vezi, eu pot să urc și pe casă. Bă, și mai unde dracu te-ai dus? Mama, și eu vreau să intru. Mă, what the fuck? Aici este din ăla care... E de poliție, mă. Na, este o rachetă care te duce în... Nino! Rachetă vrei să scoți? Bă, ești nebun? Bă, wow, ce fain! Bă, pistoale în continuu! Unde? A, că strigai cu închisoarea. Unde plină pistoalele? Hai, jos, face. Stai mă să urc și eu sus. Bă, eu stau scânditoare. Bă, ești nebun? Câte case are ăsta, mă? Câte locuri rare cu aia. Mamă, câte pistoale, bă, vreau și eu. Hai să luăm. Bă, eu am luat pistol. Ăla mic? Nu. Bă, sunt aici afară. Ana, iasule! Bă, da, Lila, germai, ți-mă ningai. Hai, bă! Stai mă să te iau. Hai mă că te iau eu. Nacioala o dilo, germai, nacioala. Bastır ok. Trebuie bastır ok. Vedea dracu, hai afară. Hai afară. Ana, închisoare, bă, ești nebun. Bă, ne prinde poliția aici. Și unde dracu ești, mă? Bă, o să avem plec. O să avem... Bă, eu am ieșit. Bă, eu dar o plec, Bă, eu am aici. Na, Andran 3 te pande. Na, Cherchea. Bă, ce greală. Mamă, tragi la sală, bă. Unde ești? La ce etaj să vă arăt? La primul. Hai că te văd, ai ieșit afară. Până doar peste. Bă, și aici ce e? Vino, bro, puscare. În fine, hai să ieșim de acum de aici. Dar ce fac aici, mă? O să bag macarona? Ne prinde poliția. Mamă, le-a văzut pe toate butoane. Tatăl? Bă, ce dracu ai luat? Asta ok, să intri și tu. Mamă, dă-ți merg în camera aia. Bă, rulotă, bă! Asta e rulota mea, mă! Bă! Bătăr ok. Fiți atent! Bă, ești bun, asta e rulota mea! Mama, am intrat înăuntru, ce șmecher! Chiar conduci. Bă, ce șmecher! De chiar Ana, Bă, tu dori? A, eu dor. Chiar conduci. Dar nu prea merge, frate. E rulota cu tena, chiar n-am înțeles. Bă, da fă. Bă, așteaptă, bă, ai parcă asta, mă, vine poliția. Stai, mă, să mă urc și eu. Bă! Bă, copac în curte. Dar sos că n-ai căsat tu ce ai. Bă, eu o să-mi iau altă casă și mă... Uite, o să o fur pe asta, dracu. A, da, Dacă sucuri, copile, că o să trecem de la plec. Da, nu, e deschisă. Au închis, mă, ăștia. Bă, da, tot e ghidă. Îmi iau... Fratele, au băgat în curte mașinuța mea. Ia, mă, ia, mă. Cu jocul ăsta e prea fain. Bă, eu fur casa asta și gata. Care, mă? Asta, mă, de Eu o aici. să vă dau un episod zilnic de... Dai să-mi iau și eu o mașină. Asta este ideea. Poliție. O, să vedem ce mașină mi-au. Premiu, eh? Ia premiu. Poliția, pe poliție! Dar nu vreau, mi-au... Mamă, Germai, ce mașină mi-am luat. Ia uite, Germai, mamă, ce frumos. Albe chiar tu mea, dar tu mea, costumații, tu mea, îngaver plane. Chiar n-am mișcat cu germanele. Ne, tu mea, îngaver plane. Da? Nu spune la nimeni. Bă, dar ce dracu are, mă, numai că Curat, tarver. Já nu raven tu, man. Na zona. Există un magazin dacă apeși un tricou de la Skate, tricou gratis. Știu. Dacă mai... Poate și pantaloni de toate. Da. La Brookhaven. Ăsta se numește Brookhaven. Ia să mă să la spinalul.
Lamborghini, bă, la ce dracu, mă? Mamă, unde am intrat, bă? Bă! Au, dai să fite, o da. Mai gând. Au, da. Bă, unde dracu am intrat? Bă, am intrat, mă! S-a deschis un pajaj de secret. Bă, ești prost, vino, mă, încoace! S-a deschis Bă! un pajaj de secret. Vino, uite, sunt în stradă. De ce? Vino să vezi, mă, acolo. Eu am tirul în curte. Bă, și... S-a deschis un perete, chiar un perete